Motano Animation prezintă Neutralizăm cu Vasile. Varul stins este baza tare, cea mai accesibilă, este varul pentru văruit. În limbaj chimic, hidroxid de calciu. Varul stins este puțin solubil în apă. Cu apa formează o suspensie numită lapte de var. Laptele de var se folosește la văruit și la dezinfectări prin văruire. Laptele de var conduce prin decantare la o soluție limpede de hidroxid de calciu numită apă de var. Apa de var are un pronunțat caracter bazic pe care îl punem în evidență cu fenolftaleină, un indicator acidobazic. Soluția s-a colorat în roșu carmin, asta înseamnă mediu bazic. În urma arderilor din organismul nostru se produce un oxid acid și anume dioxid de carbon, pe care îl eliminăm când respirăm. Dioxidul de carbon expirat poate neutraliza o soluție bazică ca a noastră. Prin neutralizare se produce un precipitat, o sare insolubilă, carbonatul de calciu. Soluția noastră s-a decolorat și s-a tulburat. Reacția se mai numește și tulburarea apei de var.